Ok, deci salutare toată lumea. Eu sunt Marian, după cum știți, adică după cum o să vă spun eu acum, Gabi mi-a donat acest canal mie și el și-a făcut un canal nou, Gabi HD. A făcut 101 de licit Gabi. Acesta este primul meu canal în care voi face Minecraft și alte jocuri, dar momentan Minecraft, ceea ce aș vrea. Construim o căsuță frumoasă. Să ne fie puțin cam greu, dar ne, știți voi cum e. Următorul episod s-ar putea să apară Gabi, ora Orba. S-ar putea să jucăm amândoi Minecraft. Că de... Că am greșit sau nu? Nu pot să o greșesc, pentru că pot să-i face un lemn. Distrug toate astea și de ce? Nimica. Dacă greșește, măcar știi. Up. Să se-mi pune așa. Zic bup bup. Apropo, dacă m-am zis sunt răcit. Da, oameni moști. Aia este o mină? Mamă, chiar îmi fac acasă chiar o mină. Cum afară chiar o explic. Cât cool. Nisipă în mine. Nu mai am văzut lucrul ăsta, destul de ani. Ne întoarcem în că să terminăm. Și iron! Nu e timp să facem casa, până o să jucăm pe creativ. Și dacă cum știți, pot să setez setting. Sunt în caz că n-am armele, diamond. Activ mi le pun în ce sau le pun mie și resetez pe survival. Deci, destul de șmecher, adică e foarte simplu. Chiar mă bucur. Pentru cei care au făcut Minecraft sau, după cum știți, că nu cel care a făcut Minecraft, Pocket Edition, este The Link. Da, oameni buni, The Link. O să ne ia ceva tip să faci casa, dar... Deci după aia... Nu lăsăm pe peaceful, o să setăm pe survival normal sau hard. Dar mai bine normal pentru că eu sunt un începător. Gabi se pricepe mai mult de la Minecraft. Mai vreau să punem geamurile și să acoperim casa și ușile să le pun. Oare să le pun în iron? Că știi că ultima dată zombie a vrut să-mi distrugă ușa. Adică chiar am văzut cum mi-era crăpată. Și de asta mă gândesc mai bine să pun ușa de iron. Mamă, ce răci sunt. Asta e ce? What? Mă...
Se însirează bine că am pus toate aceea. Bine, nu pare puțin să se însirează, dar na. Ce să facem? Acum. Wow. Mai și destul de bine până acum, după părerea mea. Oare să-mi fac piscină în casă sau nu? Ori da, orba. Măi. A, uite ce are leverul. A, e perfect. Nu mai sparge zombiul nici până mâine dimineață. Dar faza tare ar fi să fie de diamond, dar nu cred că are multă durabilitate. Iron-ul are, din câte știu și din câte se știe. Ce-amuri, oare să pun astea sau paste plate? Le pun paste glaze pan. Eu am pus greșit când e. Oricum trebuie să mă acup. Nu, fac în felul următor. Nu. Wow. Băi, nici mie am început video și deja s-a făcut 8 minute. Cred că video ăsta va dura, cred că vreo 11 sau 12 minute maxim. Cât poate mie filmat mobizenul. Dar pot să postez acum imediat la a doua parte, deci nu e nicio grabă. Oricum. Mamă, dacă am pus 4 rânduri. Oricum, știu că e primul video, dar la 100 de abonați o să fac turul camerei mele. Și poate la suma de 25 de abonați, că știu că acest canal are numai 19, o să fac Ice Bucket Challenge cu Gabi. Adică nu se știe, că încă n-am vorbit cu el, dar o să vorbesc. Ori la mine, ori la el. Acasă. Și o să apară și daily vloguri. Bun, nu promit dacă o să apară sau nu, dar o să încerc. Să fac să apară. Ce mă enervează, frate. Și la suma de
de 30 de abonați o să fac un Q&A. Da. Și puteți de pe acum sau la orice video vreți să-mi lăsați întrebări pentru Q&A. Și poate să apară și un challenge destul de popular, din câte văd, am văzut. Nu vreau să rămân cu căuri. Dar oricum trebuie să le și pe alea din casă și pasez lângă casă. Oho, dar am ceva de lucrat. Bun, fraților, cam atât a fost. Deci, eu am fost Marian. Și v-am pupat.